Hello! Arătăm la oameni ce am cumpărat noi. Gâscă! Hai să arătăm, să vedem. Așteptăm pe mami să iasă de la spital, este la un control de rutină cu fetița noastră, care urmează să se nască curând. Și noi, între timp, am fost să luăm și un gâscan pentru gâștele noastre.